asta e godul, nu? Era o lansuri mai înainte. S-a dat capul de aia în totul. Dar nu vă stă, chiar era albă, nu? E, cine vine după mine are ghinion. Da. Îți pui mascara pe cap și sperii pe toată lumea. Sper că mă duc. Hai că dacă pierd unul, pierd patronul în coloana. Așa e. Pleacă. Oila, eu în creangă am avut o senzație cu piciorul ăla. Dar, deci pur și simplu, deci ăștia, o fost